Strecuritori creștini, în această seară ne vom ruga împreună la slujba acatistului Maicii Domnului grabnic ascultătoare. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mângâietorule, Duhul Adevărului, care între tinele ești și toată le împlinești, Vistierul Bunătăților, Dătătorul de viață, vino și te sărășluiește într noi și ne curățește pe noi de toată închinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean, ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Celei aleste dintre toate neamurile Maicii lui Dumnezeu și Împărătesei, care ia aminte și de grab ascultă rugăciunile celor smeriți și care varsă rânduri de tămăduiri prin icoana sa cea sfântă, peste sufletele credincioșilor îi aduce încântare și mulțumire, iar Tu, apărătoarea noastră, cea tot milostivă, pleacă-te cu bunăvoință la glasurile noastre de laudă și din toate nevoile ne slobozește pe noi cei care Te chemăm. Bucură-te, tot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Mulțimile îngerilor îți slujesc cu evlavie și toate puterile cerești. Cu netăcute glasuri te fericesc, născătoare de Dumnezeu, Fecioară, ceea ce ai născut pe Împăratul Îngerilor, pe Hristos Dumnezeu, iar noi păcătoși îndrăznim să-i urmăm și neputând să te lăudăm cu vrednicie, cu cuget smerit cântăm ție acestea. Bucură-te sălășluirea Dumnezeirii cele neapropiate, bucură-te mirarea neîncetată a îngerilor, bucură-te masă sfântă care ne hrănești pe noi cu pâinea vieții, bucură-te măslin cu rod bun care ne ungi inimile cu îndelemnul milei, bucură-te, comoară neîmpuținată a darurilor Harului Dumnezeu, bucură-te, din care furulea curg râuri de tămăduiri, bucură-te, mângâietoarea celor întristați, bucură-te, ajutătoarea celor ce sunt în nevoi, bucură-te, vindecătoarea celor bolnavi, bucură-te, întărirea celor slăbănoci, bucură-te, slobozirea celor robiți, bucură-te, tot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Bucură-te, tot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre binele împlinești. Văzând milostivia Ta, cea neurmată stăpână și multele Tale minuni ce pururea se arată, prin sfânta Ta icoană cu care și cu niște stele de Dumnezeu luminate, toată lumea o ai înfrumusețat, te mărim pe Tine ceea ce ai mărit, tot neamul nostru cu bunăvoința Ta și cu dragoste ne închinăm,
preacuratului Tău chip, cântând Fiului Tău, Hristos Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Descoperind cerească înțelegere, născătoare de Dumnezeu, ai binevoit ca în grădina Ta cea pământească, în Sfântul Munte al Atosului, cu multe minuni să prească veșnicoana Ta, cu care, cu glas dumnezeiesc, ce bine ați auzit, singură ai numit-o, grabnică ascultătoare, iar noi toți, cunoscând milostivirea Ta cea mare, să-ți cântăm ție. Bucură-te, Maica noastră, milostivă tuturor în Hristos, bucură-te, locuința Duhului Sfânt, bucură-te, dragostea lui Dumnezeu, spre oameni arătată, bucură-te, înălțarea neamului omenesc, bucură-te, palat luminos al Cuvântului lui Dumnezeu, bucură-te, Sfânta Sfintelor, cea mult cântată, bucură-te, ceai ce ai născut pe mielul cel dumnezeiesc, bucură-te, ceea ce ne-ai crescut nouă, pomul vieții, bucură-te, hrana cea nepieritoare din chivotul cel cu totul de aur, bucură-te, ceea ce ai hrănit pe cel ce hrănește toată zidirea, bucură-te, prin care noi toți nădăjduim să ne mântuim, bucură-te, prin ale cărei rugăciune așteptăm să primim moștenirea cea cerească, bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Lucrând cu putere dumnezeiască pe trapezarul mil, care umbla fără evlavie în fața icoanei Tale, din mănăstirea Dohiarium, cu orbirea și cu slăbănogirea trupului L-ai pedepsit de Dumnezeu născătoare Fecioară, ca să nu mai îndrăsnească să o cărască prea curatul Tău chip, pe care L-ai dăruit cu milostivire ca pe un zăloc de evlavie, întregului munte al Atonului, ca toți cei care locuiesc aici cu glasuri preacuvioase, să cânte lui Dumnezeu cuvântul cel care s-a născut din Tine. Aleluia! Aleluia! Având mare dragoste pentru oamenii răscumpărați prin sângele Fiului Tău și Dumnezeu stăpână prea bună, pocăința trapezarului mil, cu milostivirea ai primit-o și ai dăruit tămăduire de orbirea și slăbănogirea Lui, ca să slujească neîncetat și să-ți aducă rugăciuni netăcute în fața multămăduitoarei Tale icoane, zicând acestea. Bucură-te, Sfântă zămistirea lui Achim și Ani, bucură-te, ceea ce prin nașterea Ta capul șarpelui i-ai zdrobit, bucură-te, ceea ce ești binecuvântată între femei, bucură-te, ceea ce ai născut fără ardere pe Mântuitorul sufletelor noastre, bucură-te, ceea ce fecioria și nașterea le-ai unit în chip minunat, bucură-te, ceea ce amândouă neprihănită le-ai păstrat, bucură-te, ceea ce ești minunea întregii lumi, bucură-te, ceea ce ești mirarea tuturor neamurilor pământului, bucură-te, ceea ce ești îndreptarea celor care păcătuiesc, bucură-te, ceea ce ești întărirea în fapte bune a celor care se pocăiesc, bucură-te, ceea ce fără de răutate pedepsești, bucură-te, ceea ce ne dăruiești înțelepciune cu inimă bună, bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Fugind de furtuna vieții și adăpostindu-se în limanul liniștit al mântuirii din muntele Atos, cei ce aleargă la Tine dobândesc aici mângâiere plină de dar și ajutor dumnezeiesc de la Sfânta Ta icoană, Născătoare de Dumnezeu, ceea ce strălucești din frânsa raze de minuni și râu de milostivire de veci cu neîncuținare,
Pentru aceasta, toți cei care doresc ca în pustietatea Atosului să dobândească mântuire, mărind îndurările tale de Maică, îi cântă cu mulțumire lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Auzind glasul dumnezeiesc din Sfânta ta icoană, trapezarul Nil, te-a cunoscut pe tine ca pe o degrabă ascultătoare a tuturor celor care cu credință și cu dragoste aleargă la chipul tău, cel făcător de minuni, și primind de la el înțelepciunea prostiei sale și vederea ochilor săi, ți-a cântat ție cu mulțumire din tot sufletul așa. Bucură-te ceea ce cu o vremelnică pedeapsă înțelepțești pe cei naivi și proști. Bucură-te ceea ce pocăința celor care păcătuiesc cu milostivire o primești. Bucură-te ceea ce îndrepți pe calea mântuirii pe cei ce rătăcesc. Bucură-te ceea ce rănile păcatelor le tămăduiești cu bunăvoință. Bucură-te ceea ce dai pe față cu multă dragoste pe cei împietriți cu inima. Bucură-te ceea ce cu amărăciunea suferințelor trupești de veșnicele chinuri ne izbăvești. Bucură-te ceea ce tulburarea patimilor potolești. Bucură-te ceea ce întinzi mână de ajutor tuturor celor ce pierd. Bucură-te nădejdea celor fără de nădejde. Bucură-te bucuria celor scârbiți. Bucură-te îmbrăcămintea celor goi. Bucură-te adăpostirea sărmanilor. Bucură-te atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Graiurile tale de Dumnezeu vestitoare, auzindu-le călugării din mănăstirea Dofiariu, ție ceea ce ești dumnezeiască, grabnică, ascultătoare, auzitit o biserică lângă trapeze, unde icoana ta făcătoare de minuni se află, prea curată fecioară, și unde pe toți credincioșii mângâi cu semnele tale, din care să ne lipsești nici pe noi smeriții, care după datorie te lăudăm și cântăm lui Dumnezeu Creatorul. Aleluia! Aleluia! Văzând râurile de minuni din Sfânta ta icoană izvorând, grabnică ascultătoare, toți călugării în munte lui Atos au alergat spre ea ca să se închine, iar tu, Maica lui Dumnezeu, după trebuința fiecăruia darurile milostivirii tale, dăruindu-le din veșug, din icoana ta cea făcătoare de minuni, ai făcut ca tot să-ți cânte cu mulțumire așa. Bucură-te, Maica milostivirii și a îndurărilor, bucură-te atoțitoare a ceea ce ai împrumutat trup fiului lui Dumnezeu, bucură-te palata lumei vestit, fără de sămânță, bucură-te ceea ce l-ai întrupat pe cel care este fără de trup. Bucură-te, adăpost, bine liniștit al tuturor celor osteniți, de întreitele valuri ale mării vieții. Bucură-te, liman, fără furtuna al celor înviforați de valurile patimilor. Bucură-te, ceea ce povățuiești pe cei tineri spre curăție. Bucură-te, acoperământul și îngrădirea fecioriei. Bucură-te, ceea ce răceala sufletească o încălzești cu darul tău. Bucură-te, ceea ce povățuiești pe calea mântuirii pe cei credincioși. Bucură-te, ceea ce abați din căile pierzării pe cei care se pocăiesc. Bucură-te, chezășia noastră în fața Fiului tău și Dumnezeu. Bucură-te, ceea ce purle-al rogi ca să ne miluiască pe noi păcătoșii. Bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Vrând să arăți marea ta dragoste neamului creștinesc născătoare de Dumnezeu prea bună, ai ales muntele Atosului și întrânsul ai înmulțit sălășluirea mănahilor, ca toți cei înviforați de deșertăciunea lumească să poată dobândi aici un liman de mântuire, liniștită și ușoară,
și ajutați de tine să se îmbrădicească de moștenirea cerească, să cânte cu sfinții preasfintei trei. Aleluia! Aleluia! Un nou semn al milostivii tale ai arătat, Stăpână, în minunata preaslăvirea sfintei tale icoane de gravă ascultătoare, nu numai monahilor din muntele Atosului, ci tuturor creștinilor drepmăritori care cu evlavie cinstesc preasfântă icoana ta, pentru care toți să cânte, bucură-te, Maica Dumnezeului nostru, bucură-te ceea ce tu naștere și după naștere, Fecioară, ai rămas. Bucură-te, căci pe tine te fericesc toate neamurile, bucură-te, căci te preamărit cel atotputernic, bucură-te, căci Domnul a căutat spre smerenia ta, bucură-te, căci împăratul împăraților a dorit bunătatea ta, bucură-te, binecuvântată, fiica împăratului ceresc, bucură-te, născătoarea Fiului Celui mai înainte de veci, neizbitită de bărbat, bucură-te, mireasă neprihănită a Duhului Sfânt, bucură-te, tăinuitoarea Harului Celui Dumnezeiesc, bucură-te, frumusețea lumii Celei de sus, bucură-te, apărătoarea lumii Celei de jos, bucură-te, atotbună, grabnică ascultătoare, ceea de ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te, atotbună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Străini și călători suntem noi pe pământ și după cuvântul Apostolului nu avem aici cetate stătătoare, către cine dar vom alerga, Stăpână, în scârbele călătoriei noastre, dacă nu către tine atotbună, une lepăda pe noi, Maica lui Dumnezeu, une spune nouă, nu vă cunosc pe voi din pricina păcatelor voastre, cine miluiește pe noi, cei sărmani, și fără de ajutor și primește-ne în veșnicele lăcașuri, ceea ce ești acoperământul nostru, și cu dragoste să cântăm în patria cerească, Împăratului slavei Hristos. Aleluia! Aleluia! Tuturor credincioșilor, o mare mângâiere este a căuta spre a ta icoană, Stăpână, în care vedem ținând pe mâna ta pe pruncul cel mai înainte de veci, Domnul nostru Iisus Hristos, căruia ne închinăm cu evlavie, ca unui Mântuitor și Dumnezeu al nostru, iar ție adevăratei născătoare de Dumnezeu, cu umilință cântăm, bucură-te, Purulea Fecioară, ceea ce te-ai bucurat de buna vestire a Arhanghelului, bucură-te, Mireasă Renuntită, bucură-te, Maica Luminii, înțelegere care luminezi toate suflete, bucură-te, Prestor însuplețit al Făcătorului Cerului și al Pământului, bucură-te, blândă porumbiță, bucură-te, mielușea neprihănită, bucură-te, pahar plin de bucurie, bucură-te, vas nesecat, plin de apa vieții, bucură-te, alabastru cu mir, plin de mireasma lui Hristos, bucură-te, cu care se izgonește puterea patimilor noastre, bucură-te, prin care am cunoscut pe Fiul lui Dumnezeu, bucură-te, prin care ne-am învățat a ne-nchina lui Dumnezeu, Cel care este unul între ime. Bucură-te, atotbună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te, atotbună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Toate neamurile te fericesc, bucură-te, atotbună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Toate neamurile te fericesc după datorie Marie binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, căci de la răsărit și până la apus este lăudat numele Tău, iar cetele călugărești, acoperământa lor, te numesc mai ales cele care se nevoiesc în muntele Atosului, pe care cu deosebită bunăvoință i-ai umplit, făcând multe minuni și milele tale cele bogate, arătându-le lor, și așa cu mulțumire îi cântăm lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia!
fecioriei tale, născătoare de Dumnezeu, nici nu pot să lămurească puterea de minuni. Cea făcătoare care din icoana ta se revarsă spre tămăduirea celor neputincioși, spre toată folosința sufletească și trupească a creștinilor, iar noi într-o adevăr te slăbim și fără de îndoială te mărturisim pe tine, Fecioară, închinându-ne cu credință în fața Sfintei tale icoane și scântăm acestea. Bucură-te, mirarea celor plini de îndoială, bucură-te, lauda cunoscută a celor credincioși, bucură-te, ceea ce din coapse curate, fără de prihară, pe Iisus l-ai născut, bucură-te, ceea ce într-o nașterea ta nu ți-ai vădămat cheile fecioriei, bucură-te, preaslăvită născătoare de Dumnezeu, bucură-te, mărirea fecioarelor, bucură-te, curată bucuria mamelor, bucură-te, ceea ce ești singura neprihănită și bună, bucură-te, ceea ce ai născut, pe Cel care potrivit făgăduinței a zdrobit capul șarpelui, bucură-te, ceea ce ai izbăvit din osândirea cea de demult pe strămoșii cei căzuți, bucură-te, ceea ce prin nașterea ta ai deschis Edenul cel sfânt, bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te, atot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Întocmind mântuirea oamenilor care poartă în numele Lui Hristos, ai binevoit, Născătoare de Dumnezeu, să rânduiești muntele Albosului spre locuință monahilor și ai grăit în vedere celui dintâi pustnic al Albosului, preacuviosului Petru, ca să fie muntele acesta spre locuință călugărilor, mângâindu-l cu bunele tale făgăduințe, că vei fi ajutătoarea și acoperământul tuturor celor care se nevoiesc cu plăcere de Dumnezeu și îndestulându-i cu darurile cele trebuincioase și din toate nevoile mântuindu-i ca fără de împiedicare să cânte lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Zi de apărare ești, Fecioară, monahilor și tuturor nevoitorilor fecioriei și curăției, drept aceea grădina ta pământească, muntele Albosului l-ai făcut neapropiat femeilor, ca fără silă păcatului să viețuiască întrânsul călugării spre tine după Dumnezeu, punându-și singura lor nădejde de mântuire și să-ți cânte ție acestea. Bucură-te, neveștejita floarea fecioriei, bucură-te, crin de cerească curăție, bucură-te, pridvor ceresc de lumină purtător, care luminezi pe nevoitorii curăției, bucură-te, cartea înțelepciunii dumnezeiești, care înțelepțești pe cei care se luptă cu întreaga înțelepciune, bucură-te, ceea ce ești mijlocitoarea mântuirii monahilor, celor ce bine se nevoiesc, bucură-te, ceea ce ești acoperământul și îngrădirea viețuitorilor din pustia muntelui Athos, bucură-te, ceea ce dai mângâiere duhovnicească sufletelor amărâte, bucură-te, ceea ce le vești bucurie plină de dar în inimile iubitoare de Dumnezeu, bucură-te, ceea ce hrănești pe micile fecioare și pe orfanii fără de mamă, bucură-te, ceea ce cu dragostea mirelui celui fără de moarte îi îndulcești pe cei care stau în ceata feciorelnicilor, bucură-te, ceea ce ești puternică ajutătoare celor care duc luptă grea împotriva atacurilor patimilor trupești, bucură-te, ceea ce ești neadormită veghetoare a locașurilor călugărești, bucură-te, atot bună, grade grabă ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te, atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Cântarea noastră smerită, din plinătatea dragostei și osârdiei adusă ție, nu o lepăda curată și nu te întoarce dinspre noi, cei ce suntem spurcați cu multe păcate, ce ajută-ne nouă prea tot bună,
ca prin pocăință să ne curățim de întinăciunea păcatelor și să pășim în viață curată și plăcută lui Dumnezeu, avându-te pe tine îndemnătoare, nevoință și ajutătoare, ca să putem cânta cu vrednicie și cu dreptate. Aleluia! Aleluia! Cu luminoasele raze ale minunilor, Sfânta ta icoană luminează pururea născătoare de Dumnezeu Fecioară, umple toată lumea cu lumina ei cea plină de dar, alungând orice lucrare vrășmașă cu puterea dumnezeiască, ce din trânsa izvorăște. Pentru aceasta ne bucurăm noi păcătoși care avem un zălog așa de scump al bunăvoinței tale pentru noi și pe tine grabnică ascultătoare a rugăciunilor noastre, cu mulțumire te cântăm. Bucură-te, luceafărul soarelui celui neapus, bucură-te, zorii zilei cele neapuse, bucură-te, ceea ce ne-a iluminat din dimineața mântuirii, bucură-te, ceea ce ai născut pe mine cel nemuritor al sufletelor noastre, bucură-te, ceea ce dorințele noastre, cele plăcute lui Dumnezeu le împlinești, bucură-te, ceea ce în scârbele și necazurile și năpastele noastre, cu bunăvoință te grăbești să ne ajuți nouă, bucură-te, Rai înțelegător, plin de toată mântuirea și de mângâierea duhovnicească, bucură-te, ceea ce din plinătatea ta și nouă ne izvorăști picături de mângâiere, bucură-te, ceea ce răcurești pătimirile noastre, bucură-te, ceea ce dai nepătimirea cea plină de dar celor care te laudă pe tine, bucură-te, ceea ce iubești foarte pe toți cei care trăiesc în economia întregii înțelepciuni, bucură-te, ceea ce îi cercetezi pe cei aleși ai lui Dumnezeu în somnul de noapte și în vederii, bucură-te, a tot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele le împlinești. Bucură-te, a tot bună, grabnică, ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele le împlinești. Darul Dumnezeu, cel care se revarsă din Sfânta ta icoană, grabnică ascultătoare, numită de tine Maica lui Dumnezeu, stăpână, îi atrage spre ea pe toți cei scârbiți și împovărați și care nu pleacă deșerți de la acest izvor al minelor tale și al îndurărilor, în necazuri, bucurie, în paste apărătoare, în boltă măduitoare, fără împuținare, primind faceri de bine de la chipul tău cel de minuni făcător, a tot bună și cu mulțumită cântăm lui Dumnezeu, Dătătorului de bunătăți. Aleluia! Aleluia! Cântând minunile tale, Stăpână, și marea ta milostivire spre neamul creștinesc, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, nădăjduim și noi spre negrăită bunătatea ta și cu cugetul smerit îți aducem unele cântări ca acestea. Bucură-te, ceea ce ești dulce vorbitoare cu cei care se nevoiesc în tăcere. Bucură-te, ceea ce ești bucuria cea plină de dar a celor care se ostenesc în pustietăți și prin munți. Bucură-te, ceea ce înțelepțești în chip tainic pe robii lui Dumnezeu, cei tăinuiți în mijlocul lumii, bucură-te, ceea ce ești împăcarea cu Dumnezeu, a păcătoșilor și a celor care se pocăiesc, bucură-te, ceea ce ești cârmuitoarea cea mai de seamă a muntelui Atos, bucură-te, ceea ce pe Petru cel iubitor de pustie cu cercetarea ta l-a luminat, bucură-te, ceea ce pe Anastasie cel de Dumnezeu înțelepțit cu starea de față aici l-ai umplut de dar, bucură-te, ceea ce pe mulți preacuvioși ai Atosului ai preaslăvit cu slava cea cerească, bucură-te, ceea ce viețuitorilor acestui munte le-ai arătat o deosebită dragoste, bucură-te, ceea ce ești tămăduitoare fără de plată a sufletelor și trupurilor noastre, bucură-te, ceea ce ești vindecătoare și tămăduitoare de toată boala cea molipsitoare și de toată pandemia, bucură-te, ceea ce conduci sufletele noastre spre împărăția cea de sus,
Bucură-te atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. Bucură-te atot bună, grabnică ascultătoare, ceea ce toate cererile noastre spre binele împlinești. O, întru tot cântată, Maică numită în sfânta ta icoană, grabnică ascultătoare, Născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivire această puțină rugăciunea noastră, pe care din osârdie o aducem ție cu credință și cu dragoste și roagă treimea cea pură închinată, să ne izbăvească de ghiena focului, de întunericul cel mai din afară și de muncile cele veșnice, ca prin mijlocirea ta să moștenim împărăția cea cerească. Tămăduiește-ne pe noi de toate bolile noastre, cele sufletești și trupești, de toată boala cea molipsitoare și de toată pandemia, ca să ne împredicim să cântăm cu Sfinții lui Dumnezeu. Aleluia! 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 O, întru tot cântată Maică, numită în sfânta icoană, grabnică ascultătoare, Născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivire această puțină rugăciune a noastră, pe care din osârdie o aducem ție cu credință și cu dragoste, și roagă treimea cea pură închinată să ne izbăvească de ghiena focului, de întunericul cel mai din afară, de muncile cele veșnice. Tămăduiește-ne pe noi de toate bolile noastre, cele sufletești și trupești, vindecă-ne de toată boala cea molipsitoare și ne apără de toată pandemia, ca prin mijlocirea ta să moștenim împărăția cea cerească și să ne învrednicim să cântăm cu Sfinții lui Dumnezeu. Aleluia! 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 O, întru tot cântată Maică, numită în sfânta icoană, grabnică ascultătoare, Născătoare de Dumnezeu Marie, primește cu milostivire această puțină rugăciunea noastră, pe care din osârdie o aducem ție cu credință și cu dragoste și roagă treimea, cea pură închinată să ne izbăvească de ghiena focului, de întunericul cel mai din afară, de muncile cele veșnice. Tămăduiește-ne, vindecă-ne, curățește-ne și izbăvește-ne pe noi de toate bolile noastre, cele sufletești și trupești, de toată boala cea molipsitoare și de toată pandemia, ca prin mijlocirea ta să moștenim împărăția cea cerească și să ne învrednicim să cântăm cu Sfinții lui Dumnezeu. Aleluia! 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 Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Stăpână binecuvântată, pură Fecioară Născătoare de Dumnezeu, cea care a născut pe Dumnezeu cuvântul mai presus de cuvânt, spre mântuirea noastră și darul Lui, mai presus decât toți din belșug l-ai primit, ceea ce ești o mare dar, Dumnezeu, ești și un râu de minuni pururea curgător, revărsând bunătatea ta tuturor, celor care cu credință aleargă la tine, căzând înaintea icoanei tale, de minuni făcătoare de rugăție, întru tot îndurată, Maica iubitorului de oameni, stăpână, revarsă asupra noastră, prea bogatele, milele tale și cererile noastre aduse ție, cele grabnică ascultătoare, grăbește spre a le împlini, întocmindu-le fiecăruia spre folos, spre mângâiere și mântuire. Cercetează-ne prea bună pe noi, robii tăi, cu darul tău și dă celor neputincioși tămăduire și sănătate desăvârșită, liniște celor învitorați și mântuire tuturor, ca să te slăvim în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție, binecuvintează Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, a cărei slujba acatistului grabnic ascultătoare o am săvârșit, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu rugăciunile Sfinților și întru tot lăudaților apostoli, cu rugăciunile Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, izvărătorul de mir, pe Sfântul Efrem cel Nou, tămăduitorul ocrotitorii parohiei noastre, cu rugăciunile preacuvioasei Maicii noastre, Parascheva de la Iași, pe Sfântul Antipa de la Calapodești, ocrotitorii parohiei noastre, cu rugăciunile Sfinților Doctor fără de arginți și
și ale tuturor sfinților tămăduitori și vindecători, și pentru ale tuturor sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților, părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Bunul Dumnezeu și prea curata lui Maică, să ne primească smerita rugăciune, să ne lumineze, să ne binecuvinteze,